Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face rulată din carne cu umplutură de legume. Pentru preparare vom folosi 1 kg de pulpă de porc, 100 de g de cașcaval ras, 100 de g de spanac congelat, o ceapă tocată fin, un ardei capia roșu tocat în cubulețe, un morcov dat prin răzătoarea mică, 3 linguri cu iaurt, jumătate de linguriță de măghiran, jumătate de linguriță de cimbru, o linguriță cu usturoi pudră, 50 de ml de ulei, sare și piper. Peste iaurt punem usturoiul pudră, măghiranul și cimbrul, puțină sare și piper măcinat. Amestecăm bine totul. Apoi dăm amestecul deoparte. Luăm pulpa și o desfacem. O tăiem în două. Punem o jumătate deoparte. Acoperim cu folie alimentară ca să nu facem mizerie atunci când o vom bate. Acum o subțiem cu ciocanul pentru șnițele. O întoarcem și pe partea cealaltă. După ce am subțiat-o, luăm folia transferăm bucata de carne pe o tavă sau o farfurie mai mare. O ungem cu amestecul de iaurt și condimente. O punem la frigider și ne vom ocupa și de cealaltă jumătate de carne. Punem uleiul la încins și apoi adăugăm ceapa, ardeiul și morcovul. Peste ele punem puțină sare. Amestecăm și le lăsăm pe foc până ce se înmoaie. Amestecăm din când în când, nu trebuie să amestecăm continuu. După 10 minute legumele s-au înmuiat, acum punem spanacul. Și mai lăsăm pe foc cam 5 minute, amestecând din când în când. În cele 5 minute spanacul s-a decongelat, legumele s-au înmuiat, așa că închidem focul și lăsăm compoziția să se răcească complet. După ce s-a răcit, punem jumătate din compoziția de legume peste prima bucată de carne. Întindem bine. Apoi presărăm jumătate din cașcavalul ras. Și rulăm. Ca să nu curgă compoziția, fixăm cu scobitori. Luăm rulada și o punem într-o tavă pe care am uns-o cu ulei. După ce le-am făcut pe amândouă, le ungem cu amestecul de iaurt. Acoperim tava cu folie de aluminiu
și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră îndepărtăm folia de aluminiu și lăsăm în continuare rulada la cuptor. După o oră și 30 de minute, rulada este gata, așa că vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!